25.900 de euro pentru un automobil pe cadru rigid, cu așa dotări, cu, apropo, garanție de 7 ani, 150.000 km la dealer oficial. Salut la toți! Astăzi filmăm, uite, așa un automobil interesant. Un Tank 300, destul de vestit automobil în anumite zone, precum Rusia, Asia în general. Este o mașină care deja s-a demonstrat ca una fiabilă, cu motorul, cutia. Aici avem un motor de 2.0 benzină, 220 de cai putere, cu o cutie ZF automată în 8 trepte. Acest automobil poate să fie în 4 completații sau nivel de echipare, să zicem. Aici, concret aici, avem echiparea cu tracțiune part-time în dotări maxime. Există și part-time cu dotări mai slabe. La fel există sistem 4x4 automat sau pe muftă, cum îi mai spunem, tot cu dotări maxime și la fel pe muftă cu dotări minime. Aici, după cum v-am spus, avem part-time cu dotări maxime. Ce înseamnă part-time? Part-time se referă că mașina este permanent cu tracțiune spate, adică aici roțile care trag, cum zicem noi, iar dacă la necesitate sau doriți, îl conectați forțat puntea din față. Eu consider că este un tip de 4x4 cel mai potrivit pentru astfel de automobile, pentru că este un automobil robust, să zicem 4x4, cu cadru rigid, pe ramă. Da? Aceste automobile sunt făcute special ca să poată depăși anumite obstacole pe off-road. Iar acest tip de 4x4 care transmite 50 la 50 tracțiunea și la puntea din față și cea din spate, eu consider cea mai potrivită pentru automobilul dat. Ceea ce ține de 4x4 automat, acolo deja e un sistem intelectual care el hotărăște cât cuplu se transmite în față, cât în spate, ceea ce mie mi se pare pe anumite locuri că nu e chiar ok, dar se consideră un sistem 4x4 mai convenabil sau mai comod pentru exploatarea în oraș. Și iarăși, dacă aveți nevoie de un automobil doar pentru oraș, eu consider că sunt crossover-uri mai potrivite pentru asta. Acest automobil are cu totul și cu totul alt scop, care eu sper pe viitor să revenim noi la scopurile astea noastre, să ieșim mai mult, mai des în off-road, poate și cu un astfel de automobil. Dacă o să vă placă, dacă vă place, scrieți despre asta tot în comentarii și o să încercăm să-l încercăm pe off-road. Iată asta ce ține de sistema 4x4. Plus la toate, ce diferențiază dotările minime cu cele maxime, adică completația simplă cu completația maximă, asta că în cea maximă, cum este așa aici, avem blocant la puntea și nu doar în spate, dar și în față. Adică un arsenal de off-road maximal care poate să existe pe un automobil din fabrică. Aici cred că ar lipsi doar un troliu să mai fie. În rest le are pe toate. Și desigur anvelopele, dar mașina nu vă poate veni chiar dotată absolut total. Așa că ne mulțumim și cu chestiile care le are. Iată așa arată interiorul automobilului. Mulți îl compară cu G-Class-ul pentru că are aceste două monitoare care sunt vestite la Mercedes, plus aceste deflectoare la climat control. Are prag, plus toate elementele astea din plastic dur pe perimetrul automobilului, care îl ajută foarte mult în off-road ca să păstreze sau să protejeze cât mai mult caroseria automobilului. Pentru că orice creangă întâi se lovește de partea din plastic, ulterior posibil ajunge încoace sau nu ajunge. Avem cameră 360, iată, pe față, spate, laterale, la fel, parktronic față, spate, cruise control adaptiv, jante la 17 cu anvelope 265 la 65. Eu personal le-aș pune un pic mai mari ca să arate
mai simpatic, poate că, și totodată îmi pare că ar fi și încă mai confortabil decât este, deși este o mașină foarte confortabilă. Aici avem deschidere keyless go, mai pe scurt, reglare electrică la scaunele din față cu masaj pentru scaunul șoferului. Toate deschiderile la geamuri sunt electrice, ca și reglarea oglinzilor. Și haideți să urcăm la volan. Urcăm punând piciorul pe acest prag și avem acest mânier care demonstrează că este un SUV adevărat. Închidem ușa. Pe ușă, da, trebuie să o închidem mai tare pentru că, iarăși, este un SUV adevărat și aici trebuie totul brutal de făcut. Avem muzică Infinity cu subwoofer în spate în portbagaj. Ce avem aici? Iată așa un view din partea șoferului. Îmi place mult cum îi arătat sau cum se vede relieful capotei. Această zonă centrală mai ridicată îl face ceva să-ți dea impresie de un SUV foarte mare, deși el chiar nu e mic, dar oricum, parcă ai fi pe un Dodge Ram. Avem acest torpedou îmbrăcat într-un plastic moale, foarte moale, aproape ca pielea, cu cusutură care îți dă impresie că este piele. Și deja avem acest ecran. Pornim automobilul de aici. Așa. Aici un pic sunt desumflate anvelopele, dar nu e pe asta, nu e problemă. Ce informație avem la ecranul dat? Desigur, putem conecta încălzirea la volan, la scaune, ventilarea la scaunele din față. Avem, apropo, și încălzire la parbriz. Climate control în două zone. Avem Apple CarPlay și Android Auto. Aceste deflectoare se mișcă, iată așa, cu un efect foarte plăcut. Da? Cum spunem noi așa, un șolc. Avem ceas pe centru, care oferă un anturaj mai premium, careva butoane pentru climate control care se dublează. Aici se dublează și încălzirea la scaunele din față, butonul de avarie și cam pe bord aici, cam e asta tot ce vedeți. Da, este și priză 220 plus 2 USB, un USB 2.0 și un USB-C. Aici este un spațiu pentru telefon, iar în zona asta avem deja cu cutia, da, să schimbă vitezele. Iată, așa. Parcă ești cu un avion, ai de manevrat un avion, nu o mașină. Așa se pune în parking. Iar aici avem sistemul 4x4 pentru part-time. Vedeți, putem selecta 2x4, 4x4 și 4x4 low, adică vitezele reduse, пониженная, cum mai spunem. Iar aici avem câteva regimuri de off-road, nisip, zăpadă, lunicos și tot așa, dealuri. Mai pe scurt, asta vă ușurează un pic alegerea pe off-road. Mai departe, avem buton pentru cameră 360. Iată așa o cameră 360 de o calitate foarte bună. Eu, de exemplu, sunt impresionat și îmi place foarte mult la camera 360 acest regim. Iată, îl vedeți acum. Aici puteți selectați în față sau în spate, să vă uitați. Adică vedeți deodată ambele roți și de pe față și din spate. Adică când vreți să, dacă o punem pe față, da? Vreți să treceți de o bordură sau ceva, de un loc îngust, vedeți absolut toată situația care este. Continuăm mai departe. Cruise control pentru off-road, întoarcerea de tank sau tankovый разворот în limba rusă, blocant punte față, blocant punte spate. Iarăși, o chestie foarte, foarte, cel puțin pentru mine, asta înseamnă că mașina este un SUV adevărat, care are toate dotările. Și deja aici mai multe chestii iarăși de off-road, de exemplu, Expert Mode. Adică și închidem aici camera 360, mai apăsăm o dată, apăsăm подтвердить și iată aici putem să selectăm regim de condus Eco, regimul la volan Comfort, Sport, Standard, adică
setați mașina așa cum v-ar fi plăcut vouă. Și o puteți face pentru mai mulți utilizatori, da? 1, 2, 3. Adică e o chestie foarte, foarte utilă. Mie mi se pare. Nu știu cum pentru altcineva. Mai departe avem o cotieră. Aici cam sunt niște chestii puse în mine. Cotiera e foarte adâncă. Nu cum. Destul de adâncă, mai bine spus așa. Cu funcția de răcire. Iată, apa asta care a pus-o cineva aici e rece. Asta se mișcă încolo încoace. Aici avem două locuri pentru pahare sau sticle. Iarăși sunt multe recenzii negative pe internet pentru că aici paharul e prea adânc și paharul de cafea, dacă îl puneți, nu e greu să-l scoateți când sunteți la condus. Ce pot să vă spun? Nu serviți cafea și o să vă fie totul bine. Așa. Aici avem un volan, iată, așa design, cu padele la volan. Deja de aici se mișcă toată multimedia, de aici ecranul din față, cockpitul. Aici avem careva funcții cu un buzunăraș pentru spațiu, ceva pe spate de pus acolo, da? Și aici un suport, iarăși nu este scromieră, e desenat chiar chestia asta. Este, nu știu, cineva îl folosește ca suport pentru același pahar de cafea. Sau, pur și simplu, puteți spuneți ce doriți. Are lumină ambientală, care se schimbă culoarea. Iată așa pe aici, acum nu se observă, acolo este, aici pe centru, tot. Noaptea arată foarte frumos și impresionant. Torpedoul se deschide de aici, foarte încet, cu efect așa de lux. Să zicem așa, foile A4 au să încapă. Un cârlig aici, da? Unde puteți spuneți sacoșa dacă sunteți singur în mașină. Și cam putem să vedem doar sus ce mai este, un loc pentru ochelari. Aici avem rasolar cu oglindă cu lumină. Avem o trapă. Îmi place mult că e doar trapă și nu este acoperiș panoramic pentru un SUV care trebuie să iasă des pe teren accidentat. Asta e o chestie foarte bună ca să nu influențeze negativ rigiditatea caroseriei. Și cam asta. Am spus că are încălzire, ventilare, scaunele față, încălzire, scaune spate, dar acum și vedem, este o piele Napa, foarte calitativă și plăcută la atingere. Și haideți să urcăm în spate, da? Oprim motorul. Așa. Avem iarăși acest prag. Apropo, putem să urcăm în spate fără să coborâm de pe pragul ăsta, dar noi o să o facem. Da, ce am văzut la un reviewer din Rusia foarte vestit, că dacă, de exemplu, v-ați blocat în noroi cu mașina dată și trebuie să, nu știu, de aici să ieșiți, să înconjurați automobilul, dar sunteți în papuci nu de glod și nu vreți să vă murdăriți, pe toate suprafețele acestea puteți să călcați, vă țineți de chestia dată și respectiv puteți să înconjurați practic toată mașina fără a vă murdări pe picioare, fără a vă murdări aghidașii sau ce papuci mai aveți. Deschidem ușa la a doilea rând și observăm, iată așa un spațiu. Apropo, acolo scaunul e reglat după mine, am 1,88 m și haideți să vedem ce spațiu îmi rămâne. Aici iarăși avem această urcare cu prag și același mânier, da? Foarte comod. Așa. Închidem ușa și uitați-vă, eu la 1,88 m, așezându-mă chiar din urma mea, rămâne destul de mult spațiu, aș spune eu, pentru un automobil pe cadru rigid. Aici avem deja gurile de ventilare, două USB 2.0 și avem încălzire scaune spate, bancheta spate. Aici avem cotieră cu suport pentru pahare și îmi place mult că deasupra capului este această așa adâncitură ca să încapă și șoferii, pasagerii mai înalți, plus lumină LED. Iată cam așa spațiu, este o podea dreaptă, aproape dreaptă, dar oricum îi puteți trece aici ușor, fără a ridica piciorul sau ceva de genul dat. În rest, o poziție comodă, scaunele se înclină în două poziții, da?
avem poziția așa și așa. Iată cam asta. Haideți să ne uităm și la portbagaj. Uneori oamenii pun accesorii care închid zona asta, dar chiar și așa, oricum, după cum vedeți, ea rămâne mereu absolut curată, pentru că ușa are cauciuc special care închide această zonă. Iată așa. Aici avem unde se alimentează, scrie benzină 92, dar desigur mai bine de pus 95. În spate avem camera 360, adică camera spate, care are și stropitoare ca să o spele. Avem 4x4, parktronic, destul de înalt automobilul anume din partea din spate și iată așa se deschide ușa. Prima ce observăm, o gură de intrare foarte, foarte mare. Nu cum, pentru, să zicem, pentru mărimea portbagajului este mare. Mulți spun că portbagajul este prea mic pentru mașina dată. Iarăși, depinde cu ce comparăm. Eu personal aș compara, sau cum aș compara? Pentru mine personal, eu compar mașina dată cu Suzuki Jimny. În cazul dat avem un portbagaj imens, dacă îl comparăm direct cu Suzuki Jimny. Da, el nu este cel mai mare, care e posibil, dar eu cred că este suficient. În caz că nu aveți destul spațiu sau aveți nevoie de mai mult spațiu, puteți rabata bancheta din mijloc, adică bancheta din spate, scaunele, și o să obțineți podea absolut dreaptă și un spațiu cu mult mai generos. Aici avem o priză 12V, un cârlig de 3 kg și o priză de 220 de volți, maxim 120 de W. Ce nu-mi place mie la portbagajul ăsta? Doar că nu are un acoperiș, un suport care să astupi tot ce aveți în portbagaj. Dacă lăsați mașina undeva într-o parcare nesigură, atunci toți care nu ar trebui să vadă ce aveți în portbagaj, o să vadă. Eu personal de aceste cărlige aș anina ceva, nu știu, măcar și o bucată de material negru ca să acopere chestia dată. Aici avem ușa cu câteva buzunărașe, aici, asta fiind și mânier, iarăși cărlige de 3 kg. Și da, mai e, ca să uit, aici avem subwooferul, avem instrumentele și cel mai important, iarăși în viziunea mea, poate nu cel mai important, pentru că subwooferul tot este important, avem iată această piesă care sunt picioarele pentru această podea a portbagajului. Adică ele le desfaceți, le montați la chestia dată și respectiv obțineți o masă de picnic, nu știu, la pescuit sau unde mergeți voi la odihnă. Apropo, dacă de pescuit, dacă mergeți cu mașina dată la pescuit și nu aveți un cort, nu e nicio problemă, se poate foarte ușor, în două mișcări, de făcut, iată, așa, hop, astea le dați în jos, și asta revine în poziția dată. Uitați-vă ce interesant, e podea absolut dreaptă, da? Nu știu dacă se observă din poziția asta, dar nu are nicio denivelare. De acord că nu este cea mai lungă ca distanță, de aici până la punctul final, da? Avem 1,50 m, dar dacă doriți, sunteți mai lung și doriți totuși să rezolvați chestia asta, cumva să vă culcați, eu am văzut pe internet, la careva proprietari de aceste automobile, dați să vă arăt ce anume, așa, iată chestia dată, aici se montează pe niște șuruburi care se scot foarte ușor, adică voi puteți demonta șezutul scaunului și respectiv aici se prelungește. Scaunele din față le dați mai în față și se primește chiar și până la 2 metri spațiu de culcat. Iată așa, foarte ușor să strânge înapoi, cu mult mai repede ca un cort și aveți o mașină super universală. Dacă mai vorbim și despre capacitățile ei de off-road în general, aici e perfectă. Iată, asta am vrut să vă spun despre automobilul dat. Mie personal mașina îmi place mult.
Mi-e interesant cu ce ați compara-o voi, pentru că în bugetul dat, la început probabil ați văzut prețul automobilului, 25.900 de euro pentru un automobil pe cadru rigid, cu așa dotări, cu, apropo, garanție de 7 ani, 150.000 km la dealer oficial. Eu cred că e o ofertă super avantajoasă, eu nici nu știu cu ce aș compara-o. Da, mai există acolo careva mașini apărute în ultimul timp, eu nu știu ce garanții îi oferă, dar ar fi interesant de le comparat. Oricum, voi scrieți în comentarii părerea voastră și poate alegerea voastră. Ce ați alege voi în bugetul dat, 25.900 de euro, ce ați alege voi similar cu acest automobil sau poate ce v-ați cumpăra voi având banii ăștia în buzunar. Până atunci nu uitați să vă abonați la canal, să puneți un like și pa la toți!